trebuie să recunosc că există anumite pârghii și sisteme de oarecare complexitate, care de multe ori ne pot pune într-o reală dificultate când vorbim despre artiști internaționali. Ei sunt de obicei preluabil și contractabil cu mult timp înainte pentru a putea beneficia de ei la un moment din anul acesta. Noi suntem într-o zonă de limitare, dat fiind faptul că mecanismele bugetare sunt așa cum sunt și ele nu curg chiar de la sine cum ne-am dori, adică nu putem face angajamente în 2016 pentru un buget pe care nu-l putem asuma și nu putem ști exact pe ce contăm în 2017. Iar decalajele acestea de multe ori pun problema amânării sau chiar a renunțării la zona internațională, dat fiind faptul că vă dați seama la data la care se votează bugetul în mod clasic pentru oraș și implicit pentru evenimente, nu mai putem contracta absolut orice, decât dacă ne-am dorit să luăm ceea ce e la îndemână și nu facem rabat de la calitate lung ce se mai găsește pe piață. Edițiile anterioare ne-au permis anumite artificii prin care am reușit să aducem mai mult internațional, dar să știți că din punctul nostru de vedere, și asta vă spun cu toată temeinicia de care sunt în stare și cu toată experiența pe care am probat-o alături de colegii mei cu care organizăm aceste evenimente, nu internaționalul face show-ul.